informația oferită de prezența oricăruia din cei doi anticorpi, fie că sunt antinucleocapsidă, fie că sunt antispike, fie că sunt de tipul IgG, fie că sunt de tipul IgM, indică faptul că a existat infectare cu virusul SARS-CoV-2, indiferent dacă aceasta a fost asimptomatică sau dacă au fost prezente simptome banale care au fost trecute cu vederea la un moment dat.